De la locul 2, probabil până la locul 7-8, toate formațiile pot accede în cupele europene. 9 puncte de la locul 2 al Craiovei până la locul 9, să spunem, al Brăilei, care are 10 puncte. Vom mai discuta despre echilibrul acestui sezon handbalistic în Liga Florilor. Brașovul are primul atac pozițional, circulă bine mingea la 9 metri, Popa pentru keeper și primul gol pentru brașovence. Laura Keeper avea nevoie de o reușită pentru a se descătușa după multele ratări pe care a avut, să spunem, și în acest sezon. Și la meciul de la Roman din etapa trecută a văzut-o pe Mirela Pașca pe arta Cisnădie, care n-a putut să blocheze. Să deslușim și poziționalul Măgurii. Bozovici cu numărul 4 la coordonare. Numărul 14 în interdreaptă era Ada Moldovan, în extrema dreaptă Costa cu numărul 88. Pe pivot Apetrei, fostă jucătoare de aici de la Brașov, Gațăl pentru Apetrei. Și în extrema stângă este Araujo, echipa tip pentru Măgura Cisnădie. A faultat Ciuciulete. Gațăl încearcă depășire, pasă cu mâna stângă pentru Araujo, prinde sportiva din Brazilia. Aruncă Bozovici și fructifică sportiva din Muntenegru, revenită în România, după ce a mai jucat cu ei la Lublin în Polonia, plecase de la CSM Ploiești urmă cu 2 sezoane, când au fost acele probleme financiare la CSM Ploiești. Ciuciulete pe pivot la Corona Brașov, Buceschi în centru, Popa și keeper pe dreapta, Tiron în inter stânga. Faulă jocul cu pivotul, a fost lovită și Danila Crap la această circulație a pivotului. Năstase și Stancu le-ați recunoscut cele două arbitre. Horațiu Belu, observator federal. Aruncă pe procedeul cunoscut Eliza Buceschi pe evitare, scădere de nivel și învinge pe Pașca. 2-1 pentru Corona. AP3 pentru Moldovan și de pe extrema dreaptă a încercat o boltă aici Costa, jucătoare braziliană venită de la Nyköping din Danemarca, adversara CSM-ului din Liga Campionilor. Aveți în imagine, are numai 19 ani această sud-americană. Popa se înalță, dar nu aruncă, joacă în dreapta pentru Camelia Balin Hotea, faultată Hotea. Ea n-a jucat în meciul de la Roman, nu era 100%, acum poate să-și ajute echipa și a început titulară. Buceschi, Popa, Tiron începe acum acțiunea tactică, a plecat Hotea în circulație, se face culoar pentru Bianca Tiron, faultată la această pătrundere, 9 metri. Uitați, mâine sâmbătă avem de la ora 16 meciul dintre Crim Ljubljana și CSM București în Liga Campionilor. La ora 14 avem și săptămâna de handbal pe Digisport 1 înainte de meciul dintre Ferencvaros și Vardar. Mâine sunt numai puțin de 5 meciuri de handbal pe Digisport. Gol superb înscris de Laura Popa. 3-1 pentru gazde. Extraordinar cum a biciuit mingea din nou Bozovici, muntenegranca de 26 de ani, nemulțumită Mârcă. Mingea a trecut de adevărat printre brațe, dar a fost foarte tare expediată de adversară. Mai mult ritm în apărare cere Alex Weber, mai multă mișcare, să aibă grijă normal la Ciuciulete pe pivot. Acum Popa a ajuns în zonă centrală, încrucișează pentru Tiron.
și fructifică și dreptacea Brașovului. Început să meargă bine Interii Coronei, atât din dreapta cât și din stânga s-a fructificat. 4-2 pentru Corona în acest meci important din etapa cu numărul 9. Deja s-au jucat majoritatea partidelor, vom spune rezultatele când jocul nu va permite. Au luptat a Petrei de Ciuciulete și Popa, fac zonă centrală în defensivă. Bozovici, Gațăl, intră la fault, blocată normal de Tiron și Ciuciulete, din nou 9 metri. După această partidă, la ora 20, avem meciul dintre Gdynia și Nyköping din Liga Campionilor, grupa CSM-ului. Gol înscris de Popa Petrei. Aștepta pasa venită de la Bozovici, era cu brațul ridicat Oana a Petrei. A ajuns și la 32 de ani. A jucat la Brăila, la Cluj și la Brașov în Liga Națională. Superbă faza Brașovului, a fost foarte cursivă această acțiune și a pus o boltă peste portar Laura Kipper, care din două aruncări a reușit 2 goluri și din nou Bozovici, nu. A fost Adam Moldovan din zona lui Bozovici. Primul gol pentru Adam Moldovan, Bozovici a marcat și ea de 2 ori. Recuperează Popa. A scos un 9 metri aici, a fost blocată de Daniela Crap. Ada Moldovan, una dintre cele mai experimentate jucătoare din Liga Națională. A ajuns și la 34 de ani, mult timp a jucat pentru Dunărea Brăila. Tiron pentru Popa, pasă ușor în spate. Recuperează Popa pentru Tiron, acum Eliza Buceschi. Pătrundere pe evitare, a fost dezechilibrată de a Petrei, 9 metri. Superb, a aruncat în colțul lung Camelia Hotea. Au fructificat din toate zonele atacului pozițional brașovencele, 6-4, atât cu extremele cât și cu Interii la 9 metri, un lucru bun pentru echipa gazdă. Faultată Costa de către Hotea. Multă determinare pare să arate Corona Brașov acest început de meci, în care au trecut decât 9 minute și iată o breșă în centrul defensivei gazdelor și fructifică Gațăl. 6-5, Gațăl și au veterana handbalului feminin românesc. Are 37 de ani, dar joacă la fel de bine, este foarte constantă în exprimare la 9 metri. Popa a venit Hotea în centru. Eliza Buceschi a încercat să creeze o breșă în zona 1 pentru Kipper. A fost faultată de Araujo. Musculată din nou Eliza Buceschi de Adam Moldovan, care joacă apărare zonă centrală alături de Crap. Liberă Ciuciulete și o învinge de această dată pe Tatalovici, care a luat locul lui Pașca, cât pe aici să devieze Tatalovici. 10 minute din această partidă, 2 goluri pentru Corona față de Măgura Cisnădie. Cel mai mic
oraș, iată, din România, care are echipă în Liga Națională, Cisnădie, din județul Sibiu. Gol frumos reușit din nou de Bozovic, a treia reușită pentru ea. A intrat în Rahosu, în poarta Coronei. Pasă greșită direct la adversar, a plecat Costa pe contraatac, a scăpat mingea de sub control la un moment dat, n-a putut să reechilibreze, a apărat extraordinar Hosu, mingea în aut. Încurajat Costa de colegele sale. Ce frumos a scos cu brațul drept, a pendulat pe piciorul drept și a păcălit-o pe braziliancă. Moldovan pentru Bozovic, acum Gațăl, mingea n-a ajuns la pivot, foarte bine s-a apărat Teodora Bloj. Greșeală de conducere a mingii. A văzut semnul arbitrului. A intrat Da Silva, extrema dreaptă braziliancă, a venit de acum un sezon la Cisnădie. A încercat să arunce pe întors Gațăl, tamponată de Ciuciuletă, 9 metri. Tamponată pe braț Ada Moldovan de Teodora Bloj. A ieșit jocul pe atacul pozițional brașovencelor, iar au ceva probleme în apărare, pentru că scorul este în continuare echilibrat. Gațăl pasă peste până la Da Silva, pierde mingea Ada Moldovan, dar din fault. S-a dat mingea pentru Măgura. În prepasiv oaspetele. Îi se arunce la poartă și scoate superb Hosu. Fața lui Araujo. A mai avut dreptul la nicio pasă cele din Cisnădie și acest motiv. Prepasiv a încercat această execuție Araujo. Minge la pivot, a fost blocată Ciuciulete. 9 metri pentru brașovence. Acea linie de 9 metri. Liza Buceschi la coordonare. Mingea până la tiron, dar corner aici. Da Silva care agățase mingea pentru moment. A aruncat Liza Buceschi în bară. Șansa acum pentru Cisnădie să egaleze prima oară în această repriză. Ada Moldovan aruncă pe evitare, blochează Bianca Tiron, este corner pentru oaspete. Ambariste de la Măgura Cisnădie au venit încă de ieri la Brașov, poate că nu este distanța foarte mare între Cisnădie și Brașov. Dacă ne raportăm la CSM București, a plecat în ziua meciului la Slatina. Gol înscris de Ada Moldovan, a putut să devieze tânăra Hosu. (7-7), prima oară egal în această repriză. Brașovul a condus în permanență la 2 goluri. Popa blocată de Ada Moldovan, 9 metri.
Aruncă Popa pe colțul lung, dar și pe lângă poartă. Încep ratări la Brașov. Este a treia consecutivă. Este în jumătatea reprizei. Bozovici a aruncat degeaba la poartă. S-a dat faul la jocul cu pivotul. Keeper. Popa așteaptă Buceschi. Tamponată după pas Bianca Tiron. Eliminată Daniela Crap. Eliminată de la cismărie pentru 2 minute, jucătoarea cu numărul 30, Daniela Crap. A căzut destul de rău Bianca Tiron, bine că nu s-a accidentat. Om în plus, prima superioritate, iată, în această repriză pentru Corona, dar s-a greșit pasa decisivă de la Laura Popa. Tatalovici de drumul la joc. Necăjită Laura Popa, că n-a putut să dea pasa de gol. A intrat Gațel, care face fază de apărare. Moldovan, Gațel, Da Silva, venise la încrucișare și Bozovici în spatele Adei Moldovan. Un minut din această superioritate a Brașovului a scăpat Cisnădie fără gol și este și pe atac. În prepasiv Măgura Cisnădie, Gațel, Bozovici aruncă fără elan. Nu s-a mai aruncat la poartă. Au avut timpul oaspetele să facă schimbarea între jucătoarea de atac și portar. Aveți în imagine pe Muntenegrana Bozovici, care a fructificat de 3 ori până acum, are și o ratare. Și Alex Weber, antrenorul Cisnădiei, care a promovat sezonul trecut. Keeper, bară de această dată. Recuperează Eliza Buceschi. Popa, keeper, pune boltă și gol. În formă, Laura Keeper de această dată. 3 goluri pentru ea. Are și o bară. 8-7, Brașov Cisnădie. Vedem reluarea reușită a Laurei Keeper. Nu este pe lista internațională la campionatul mondial. Ada Moldovan. Bozovici lasă pentru Gațel. Aruncă Ada Moldovan. Mingea a fost blocată și apoi e prinsă de Hosu. A fost deviată de Bloj. Tiron. Aruncă Tiron pe întors în colțul scurs. A prins Tatalovici. A scos de la colțul barei. Blocată din nou Bianca Tiron, dar rămâne Brașov pe atacul pozițional. Încă 11 minute și jumătate din prima repriză. Un gol Corona față de revelația sezonului Măgura Cisnădie, locul 3 în clasament. A scăpat mingea Eliza Buceschi și pe contraatac pasă dificilă pentru Da Silva. Fiecare echipă a ratat ultimul atac, ultima șansă de a fructifica. Din nou pozițional pentru Corona Brașov. Hotea a avut depășesc pe exterior, a fost blocată de Da Costa, de Da Silva, mă scuzați. Buceschi.
Keeper pentru Tiron, care înscrie de această dată. Numărul 5, Bianca Tiron. Bianca Tiron a fost și în lotul lărgit al României de 28 pentru campionatul mondial. N-a rămas în lotul de 20, care va evolua la trofeul Carpați și apoi se vor decide antrenori ce jucătoare face deplasare la mondial. Golul înscris din nou de Bozovic. Keeper o așteaptă pe Bloj la combinație. Laura Popa, schimbare de direcție, pivotare, pasă în extremă, superbă faza creată de Buceschi pentru Hotea. Au înțeles perfect cele două jucătoare, a așteptat liniștită Camelia Hotea să-i vină mingea, avea zonă liberă. 10-8 Brașov. Pierde mingea Ada Moldovan în acea zonă a terenului și pasă greșită pentru Ciuciuletă la contraatac. 4-4 la această fază, iată și pe Da Silva în extrema dreaptă. Tampon pe braț. Cintia Tomescu, jucătoarea Brașovului, care este în lotul de 20. Avem 3 pivoți, Tomescu, Tătar, tot de la Brașov, și Pinta pentru mondiale. Pasă în spate pentru Bozovic. Iată, s-au mulțit pasele greșite la Mugura Ciznădie și Brașovul s-a dus la 2 goluri și are și atacul. Keeper Popa așteaptă Buceschi pentru Bloj, este odihnită Tiron. Iese pe întâmpinare Gațăl, mingea ajunge la Popa, care nu poate să o învingă în acea zonă pe Tatalovic. Și imediat pe contră normală a fructificat Da Moldovan. Putea Brașovul să ducă, iată, la 3 goluri, 11-8, dar a fost ratare și a fructificat imediat Ciznădie. 10-9, se menține suspansul în această întâlnire, în etapa a 9-a Ligii Florilor, cum este supranumită Liga Feminină de Handbal. Burgher în interdreapta acum. Tiron, Buceschi. Vine pe culoare Eliza Buceschi, aruncă, scoate extraordinar piciorul stâng Tatalovic. A avut până acum 4 intervenții bune sportivă din Serbia. Faulă jocul cu pivotul. Cintia Tomescu a intrat într-o adversară, probabil. Mingea lăsată pentru extremă, dar au căzut 2 jucătoare în semicer și n-a mai putut arunca jucătoarea din Brazilia. Burgher a tras-o și pe Bozovic în semicer. Eu nu că s-au accidentat cele 3 jucătoare. 7 metri execută Bozovic. Fructifică și din nou egal între Brașov și Ciznădie. 10-10, minutul 25.
Burghel, Buceschi, Tiron. Așteaptă pe pivot Sintia Tomescu, dar nu mai este nevoie. Pentru că Marinana Burghel Neagu a reușit să fructifice. 11-10. Gațel. Pasă pentru Bozovic. Șpagat extraordinar Hosu. Prinde Popa. Mingea este pentru Brașov. Avea nevoie Corona Brașov de minge scoasă pe apărare și s-a întâmplat acest lucru datorită tinerei Hosu. Aveți în imaginea lui 19 ani. Buceschi a primit de la Tiron, a făcut culoar liber Tomescu, keeper cu prima ratare în partidă și imediat fructifică Popa Petrei. 11-11. Mai puțin de 5 minute din această repriză. Din o egalitate între cele două formații. Brașovul putea să ducă la 3 goluri, dar a fost egalată Tiron. Și timp de ordine, time-out cerut de Costică Buceschi. Atacați poarta, a mers foarte bine ăsta. Tot timpul pe plecare, cu atacarea interiorilor, plecarea pivotului, se creează spații între ele. Vezi că aici Oana s-a prins că face extrema și nu se bătut de clar. Da. Uitați-vă mai repede la extrema dreaptă, fetelor, că e liberă. Mereu e așa, Încercați să faceți și încrucișare intercentru, să vină prin spatele centru, să joace cu extrema dreaptă. Haide! Haide! Fetelor, pe repliere, vedeți că Oana face centrală. Ivana, primești succesiv perioada, ok? Hei, ascultă-mă, Larry, not Bolton. Și fut. Hei, în apărare, încearcă încă o dată să faci pas în fața aici la asta, cu pașile, ducem cu pașile aici acolo și nu mai mușcați la partea cu ce să face dribling, așteptați să faceți pasul ăsta, să se meargă în direcția care vrea ea. Acolo oprim, da? Hai! Tiron cât pe aici să piardă mingea, cât i-a recuperat-o, joacă pentru Burghel. Hotea. Angajarea pivotului, da, este fault de eliminare, a tras de tricou. Popa Petrei i-a ridicat tricoul adversarei. Sintea Tomescu a și întrebat-o pe Popa Petrei ce se întâmplă la acea fază. Hotea, Buceschi, nu s-au înțeles jucătoarele Brașovului. Tot Eliza Buceschi s-a repliat și a recuperat o pasă greșită a lui Araujo. Din cădere scoate extraordinar la această fază Tatalovic. Mingea îi sărea chiar din față, dar a pus piciorul și a deviat peste transversală. Mai puțin de 3 minute din această repriză, egalitatea la 11, nu s-a înscris nici după time-out. Încă un minut inferioritate Măgura. Este pe atac Bozovic. Pentru Adam Moldovan. Gață l-a aruncat pe culoar, dar peste poartă.
Foarte bine din nou jocul la extremă. Hotea este în formă și a fructificat. Aruncare sigură la colțul lung. A mai reușit să blocheze Da Silva. Un gol pentru Corona. Mai sunt 90 de secunde până la pauză. Moldovan, Gațel și cele timp de odihnă normal și Alex Weber. Solicitat de Măgura Cisnădie. Ivana! Ana, stai exterior. Da? Vreau să văd dezvășirea la tirul exterioară. Fii atent aici ce spun. Succesul de la tine, dar și crezi că tirul o să vină la tine. Te duci, nu am toată lumea să vezi că nu stai cu puteaua la alta. Asta nu doar acolo. I-am înțeles? Deci vreau să stai calmă, te duci la asta și... Haideți, un minut! Poate să-și termine treaba, Interul cu mingea în mână. Nu mai faceți România aici, pentru că tot timpul stați spre dreapta și ele pleacă de aici și degeaba aveți omul ăsta că nu folosiți. Jucați tot timpul ori pe crucișare, ori pe elan, dintr-o parte și cealaltă. Uitați-vă când atacați central, că rămâne extrema liberă. Haide! În atac, jucați foarte mult pe crucișări și pe plecări de pivot. În atac, da? O să vii și intră Timea în atac, haide! Se joacă din nou 7 contra 7, ați auzit comunicațiile celor doi antrenori. Va intra și Timea Tătar pe atacul Coronei. Momentan Măgura încearcă să fructifice din fault aruncat Moldovan. 9 metri. Bozovici, Gațel, Moldovan, neobosite jucătoarele Măgurii pe atac, cu aceeași linie de 9 metri. Și acum pe contraatac, extraordinar, ce ratare aici Tiron, n-a dat tare, a vrut să pună mingea peste Tatalovici, care s-a reechilibrat uluitor și semicerc. Ce șansă are Brașovul aici. Ghinion pentru Cisnădie, a călcat semicercul Bozovici. A fost ratarea meciului acel contraatac al lui Tiron. A aruncat pe pătrundere Timea Tătar și a scos, iată, un 7 metri în finală de repriză. A fost apărat în semicerca lui Bozovici, dar ea n-a mai atacat adversarea. Intră Popovici de prima oară între buturile Cisnădiei, față în față cu Burghel. Ultima aruncare a reprizei. Gol sub transversală și Brașovul are 2 goluri la pauză, 13-11, și a cerut scuze Burghel pentru că i-a dat pe la cap lui Popovici, ați văzut în reluare. Revenim și noi după 9 minute de pauză. Brașovul a avut șansă să se ducă la 3 goluri la 11-8, s-a ratat contraatacul și apoi a revenit Cisnădie. Cisnădie are acum primul pozițional din runda secundă. Bozovici, Gațel, Moldovan, linia de 9 metri normală pentru Măgura. Pivota Petrei. Bozovici pentru Gațel. Aruncă și din fault Bozovici și tot a fructificat, tamponat-o Popa. A aruncat în dreapta tinerei Hosu. 13-12. Să vedem și poziționalul Brașovului. Timea Tătar pe pivot. A scos un 7 metri în finalul primei reprize. Luceschi centru, Burghel la dreapta, Tiron stânga.
Nu reușesc brașovencele să arunce la poartă, se apără bine în zona centrală. Măgura, dar s-a găsit o breșă pentru pivotul Timea Tătar, care a pivotat și a înscris pe scurt. Gol înscris și de Gațel. O aruncare care n-a avut prea mult timp să fie pregătită. Imediat pe pătrundere a trezit mingea. 14-13 pentru Gazde. Ambele echipe au fructificat în această repriză. Buceschi, Burghel, Tiron, Tătar face culoar pentru Inter. N-a putut să fie angajată de Riza Buceschi. 9 metri. Crap. Acum din nou Buceschi pasă la intercepție. Foarte atent a fost Da Silva și fructifică pe contră. 14 egal spre bucuria suporterilor din Cisnădie. Ați văzut, sunt în număr de 30 acești spectatori care vin la sala din Cisnădie. Meci de meci, aproximativ 1400 de locuri are micuța și vechuta sală din Cisnădie. Faultată Timea Tătar pe angajarea Biancai Tiron. În ultimul meci între Brașov și Cisnădie a câștigat Măgura 31-29 aici la Brașov. Iar în turul campionatului trecut Cisnădie a învins pe Corona și pe teren propriu 26-22. Ultimele 4 partide, deci 2 victorii Cisnădie, 2 pentru Brașov. Nu poate Popa să mai păcălească acum pe Tatalovici, care a stat pe scurt, dar a blocat cu brațul drept, minge care se ducea în colțul din dreapta. Tiron foarte bine a blocat-o pe moldovan, dar Gațel l-a recuperat. Rămâne Cisnădie pe atacul pozițional. Pada moldovan, Araujo, Gațel, lasă mingea la extremă și apără Mârcă. Prinde Hotea și mingea este pentru Brașov. Adam Omeală, colțul scurt, Mârcă. Pasă printre Buceschi și aruncă în piciorul stâng al lui Tatalovici. Laura Chipăr, care este nemulțumită normal de această ratare. A încercat să dea pe scurt, pe întors, dar nu a reușit. Vedem ultimele 2 aruncări în partidă. Ambele extreme de pe dreapta au fost cu ratările, sau portarii au fost cu paradele. Da Costa pătrunde din fault, da. Araujo scoate eliminarea la Cintia Tomescu. Eliminato pentru Corona, jucătoarea numărul 25, Tia Tomescu. 7 metri Bozovici. Să uităm imagine pe Sonia Turcă, gol înscris la vincul de către Bozovici și Cisnădie conduce pentru prima oară în partidă. 15-14 pentru oaspete. Chiar dacă nu are decât o singură schimbare la 9 metri, Crap ia locul lui Gațel, de fapt, în apărare. Rezistă jucătoarele din Cisnădie. Faultată Tiron, 9 metri. Era Buceschi în locul lui Tiron în acea zonă. Hotea pentru Tiron în zonă centrală, aruncă pe portar, cât pe aici să prindă Tatalovici. S-a respins.
Momente bune pentru Cisnădie. Nu se mai leagă jocul la Brașovului, la atacul pozițional, acolo unde a fost ok handbalistele lui Costică Bucescu. Iată, n-au marcat decât un gol după pauză, în 7 minute. A putut să prindă Petri, dar a fost faultată de Tătar, au văzut arbitrele. A împins-o Tătar pe Petrei. Eliminată pentru 2 minute de la Corona Brașov. Da, ținută, de fapt. 23. Din acest motiv, oricum, a ajuns Popa Petrei la acea angajare. Șansă mare pentru Cisnădie, se ducă la 2 goluri, pentru care 2 jucătoare în plus. Liberă, extrema dreaptă, ajunge greu, mingea la ea, dar fructifică până la urmă Da Silva și Cisnădie, iată, și continuă momentul bun din handbalul românesc, conduce la Brașov cu 16-14. Riscă Bucescu, scoate portarul ca să aibă și măcar 5 jucătoare de atac. Tiron. Faultată de Crab. Aruncă Eliza Bucescu și înscrie și ea în partidă. 15-16, repunere greșită, s-au pripit balistele Măgurii. Șansă pentru Brașov, din nou scoate portarul la Costică Bucescu. Publicul este admirabil, normal, ca de obicei, la Brașov și încurajează favoritele care trec prin momente mai delicate. Deci au condus cu 2 goluri, paradă Tatalovici, dar a fost faultată Ciuciulete. Eliminată Bozovici. Aruncă din prima Mariana Burghel Neagru și fructifică. 16 egal. Ieri echipa a doua Coronei a avut meci în Liga Secundă. A pierdut cu Baia Mare pe teren propriu la 4 goluri. Baia Mare. Șanse mari să revină în Liga Națională din sezonul viitor. Din nou Baia Mare probabil va avea 2 echipe în ligă, una la băieți și una la fete. Gol înscris de Popa Petri de pe pivot. Au fost atente brașovenceni în zona centrală. Cât de agresiv, iată, joacă Cisnădie la jumătatea terenului cu Da Silva. Ați văzut reușita lui Popa Petri. După această partidă, la ora 20, avem meci de Liga Campion între Gdynia și Nicoping, echipe din grupa Bucureștiului. Mai scoate Tatalovici o minge fața lui Hotea, era liberă Tiron la recuperare și aruncă superb sub bar Burghel. Egalitatea la 17. Are forță în brațe Tatalovici, n-a arătat pe această reluare. Iată și schimbare la linia de 9 metri pentru Cisnădie. Joacă ambele extreme pe dreapta Costa și Da Silva scoate Mârcă, o minge importantă în fața lui Araujo. Jucătoare cu mare experiență Mârcă, la 33 de ani. Se joacă acum 7 contra 7. Din nou Bozovici pe teren. Moldovan aruncă, scoate superb din cădere Ana Maria Mârcă. Și un gol reușit de Teodora Bloj, nu a ieșit nimeni în întâmpinare.
și aruncată la siguranță în dreapta portarului, poate și surprinsă Sârboica Tatalovici, atât de la 9 metri a fructificat Bloj. Se întoarce din nou balanța în această partidă. 18-17 pentru gazde, deci au condus și oaspetele. Bozovici, mingea deviată în bară. Da, au văzut și arbitrele și se lasă atacul pentru Măgura Ciznădie. Teodora Bloj a deviat mingea în bară. A și fault, 9 metri, a forțat cât a putut Roxana Gațel. Popa a blocat-o pe moldovan. 9 metri. Mai agresive brașovencele pe defensivă. Strâng foarte bine omul cu mingea și din nou corner. Are epuizată și Roxana Gațel. Minutul 42. Fragmentează jocul în continuu brașovencele. Bozovici pentru un moldovan. Aruncare din fault. 9 metri în prepasiv oaspetele, care nu au mai avut cursivitate la jocul pozițional. Peste poartă Bozovici, una dintre puține să ai ratări în întâlnire. Angajarea pivotului, ciuciulete musculate și fal cu eliminare la 7 metri. Moldovan este jucătoarea eliminată. Eliminată pentru 2 minute de la Măgura Ciznădie, jucătoarea cu numărul 14, Ada Moldovan. Fructifică Burgher pe lângă piciorul de sprijin al Ipașca. Pur și tâmpei prezenți ca de obicei în colțul lor și la acest derby. 2 goluri pentru Brașov. Nu scoate portarul Alex Weber la această inferioritate. Bozovici. Faultată de Popa, 9 metri. Araujo, Bozovici, fendă de aruncare pentru Gațel, pasă, angajează Petre, extraordinar, joacă în extremă, gol pentru Da Silva. Ce bine a gândit Popa Petre această fază și cu om în spate a dat mingea spre extremă și a fortificat stângacea din acea zonă Da Silva. Burghel a avut un mic culoar, dar n-a mai putut să pătrundă, a jucat pentru keeper. Buceschi. Fault în atac. Cât de bine începuse partida Laura Keeper cu 3 goluri din 3 aruncare, apoi a avut o bară, a mai dat un gol și a început ratările. Voltată Gațel de către Ciuciulete, 9 metri pentru Ciznădie. Ultimul sfert de oră la partidei. Bozovici.
Cațăl pasă din faul pentru Araujo. 9 metri Măgura. Din nou superbă faza pentru Teodora Bloj. Își face pași de aruncare în zonă centrală. Este de neoprit. A doua sa reușită asemenea manieră. 20-18. Punctul 46. Ozovici la 10 metri, blocată de Bloj, recuperează moldovan. Nu moldovana pentru Da Silva. Cațăl aruncă din faul, dar pare în semicer că au văzut arbitrele 7 metri. În această etapă, Cluj-Zalău 21-21. Un meci interesant între cele două formații din Ardeal. București a învins la Slatina 26-20, Bistrița 28-22 cu Slobozia, Roman a învins la Craiova 25-22. Cât pe aici să scoată Mârcă acești 7 metri. Se mai joacă rapid cu Brăila în această etapă și Vâlcea împotriva Galațiului. Buceschi n-a putut să o angajeze pe Ciuciulete, care era în spatele apărătoarei. Burghel. Buceschi joacă pentru Ciuciulete, s-a apărat extraordinar. Adam Moldovan, contraatac, 2-2, poarta era goală și da, vine golul. A fructificat repede Araujo, 20-20 și Brașov, Cisnădie. Ar fi interesant să avem o parte echilibrată până la sfârșit. Asta ne dau senzațiile cele două echipe. Minutul 48, iată, 20-20. O trundă din fault. Eliza Buceschi scoate 9 metri. Mâine numai puțin de 5 partide de handbal pe Digisport. Ciuciulete pentru Tiron. A vrut să o angajeze pe Ciuciulete, dar aceasta a fost trasă de mână de Popa Petrei, care este nemulțumită de această eliminare. Nu este prima eliminare la Popa Petrei. Trasă de mână și de tricou. Ciuciulete. Mâine la 14:30 avem Ferencvaros cu Vardar înainte acestei partide, săptămâna de handbal cu Cristina Vărzaru și Vasile Stânga. Apoi Crim Ljubljana cu CSM București la ora 16, toate aceste meciuri pe Digisport 1. Gol pe pătrundere Bianca Tiron. Odorhei CSM București în Liga Masculină la 17:30. Apoi avem Brescu, Flensburg și Zagreb cu Vardar, toate aceste partide pe Digisport 3. Noi avem și gală de box și kickboxing din Baia Mare. Este o gală mixtă în premieră pe Digisport. Acest fel de gale este transmisiune directă, spuneam, de la Baia Mare la ora 19:15 pe Digisport 2. O dublă paradă pentru Mârcă. Se dă drumul la faza a doua pentru Brașov. Tiron, zonă centrală liberă, Ciuciulete! Din nou o ratare incredibilă Brașovul și iată cum se întoarce soarta! Dar Mârcă are o paradă extraordinară în fața adversarei sale. Era acolo Da Silva. De la agonie la extaz.
suporterii din tribună, dar portarii au fost miraculoși, începând de aici. A mai fost o ratare din partea Brașovului. Bozovici, Gațel calmează jocul pentru moment. E acțiunea pe cont propriu și aruncă Roxana Gațel în lung, egalează la 21. Înseamnă experiența Roxanei Gațel la această fază. Roxana Gațel. Eliminată de la Brașov, jucătoarea cu numărul 7, Luiza Bucescu. Ciuciulete, acum și Tatar, doi pivoți pentru Brașov, Burghel, Iron. Prinde Ciuciulete, dar din fault, 9 metri. Time-out, Corona Brașov. Partea asta să vină la schimb, da? Stați un pic în atac, mai mult în atac. Faceți un faul, uitați-vă la portar, nu vă mai apropiați de el și dați contă că vă dăm o meală. Haide! Da, Ada, pe X ăla, corect, să meargă X stânga. Oana să vină la tine între 2 și 3 în partea stângă. Ivana, ataci culoarul, da? Dacă vine la tine de dumneavoastră, Ada, stai mai retrasă. Stai mai retrasă, nu-i direct să faci forțare în atac. Ai înțeles? Hai! Hai să luăm mingea asta! Mingea asta e importantă! Hai! Măgura, 2-3 și! Măgura! Gol înscris de Bianca Tiron după time-out, o reușită importantă pentru Corona. A intrat în ultimele 9 minute ale partidei. Extraordinara slalomată Ada Moldovan, această pătrundere a împiedicat apoi pe repliere pentru că a căzut. 22-22, o fază de toată frumusețea. Ada Moldovan. Burghel, Tiron, Loj angajează pe Tatar și scoate 7 metri cu apărarea în semicercul la Ada Moldovan. Gol de la 7 metri.
Moldovan, Gațăl. Bozovic a ajuns în interdreapta. Mingea deviată, nu poate să o atingă și Mârcă. Este cornera pentru Măgura Cisnădie. Din nou minge deviată, corner de pe partea opusă. Tot pe efortul Roxanei Gațăl, epuizată. Este oricum un exemplu de dăruire. La 37 de ani Roxana Gațăl. Gol până la urmă. Adam Moldovan, nu e Gațăl, e Moldovan, iată. Pentru Cisnădie. Și se merge umăr la umăr până spre minutul 60. 23-23. Tătar este în dispozitiv, joacă pentru Burghel, acum Tiron mimează pasa, aruncă și ce șansă a avut Tatalovici, normal a ocupat mingea. Și Moldovan învinge pe Mârcă. Nu conduce Măgura în deplasare. A faultat Costa pe partea opusă. La răpunerea mingii rapide de către brașovence Hotea. Și timp de odină cerut de Alex Weber. Zero dreapta, da? Da, cu răbdare, duci atacul până aproape spre pasiv. Hai! 5 minute de luptă! Haide! Tot timpul cu pivotul. O să încerce să vină la depășire bloc plecare cu pivotul. Strângeți mai mult, acum iară. Stăm fiecare pe poziția lui, nu mai suntem agresivi. Haide! Nu uitați, duminică de la ora 20 avem derbiul dintre Steaua și Dinamo. Locurile 2 și 1 în Liga masculină. N-am mai avut de mult timp un derby între Steaua și Dinamo care să conteze în clasament. 5+1 în apărare, iată, cu Popa ușor avansată față de colegele sale la Brașov. Bozovic, Gațăl, Moldovan, inepuisabilă aceste handbaliste de la 9 metri pentru Cisnădie și să nu uităm și pe hapetele pe pivot. Nu au fost schimbate deloc pe atac. A faultat Hotea la Moldovan. Mai puțin de 5 minute. Cu adevărat, orice greșeală contează. Pasă în extremă și apără Mârcă în fața lui Costa. Este rândul Coronei să ducă acest atac poziționat până la limita pasivului. Să vedem dacă va și reuși să fructifice. Un gol pentru Cisnădie. Tot Buceschi ai jocul pe cont propriu, așa cum a făcut-o și la Roman deseori. Tătar n-a putut să intre printre două adversare. 3 minute și jumătate. Timpul este aliatul Cisnădiei de această dată. În prepasiv Corona. Nou faul de eliminare a Popa Petrei. În fi a treia eliminare la Petrei. Da,
Este a treia eliminare, 2 eliminări în această repriză, una în prima. Cartonaj roșu la una dintre cele mai bune jucătoare de la Măgura Ciznădie. Șansă imensă pentru Brașov. Ca să poată egala și să se spere că poate să ține chiar victoria un în plus. Iron n-a mers pasa până la extremă. Ce bine s-a apărat sud-americana Costa la numai 19 ani. A ghicit acțiunea Brașovului. Dacă va înscrie Ciznădie acum, logic nu va pierde la Brașov, va scoate cel puțin egal, dar mai e de muncă. Că 3 minute, cum le spunea și Alex Weber la timeout. Aruncă Bozovici mingea deviată și 2 goluri pentru Măgura Ciznădie, 25-23. Suporterii Ciznădie sunt în extaz aici la Brașov. O echipă venită, cum se spune, aproape de nicăieri. În handbalul mare, promovată sezonul trecut. Și iată, Alex Weber iar se ține de planul său, adevărat ajutat și de oamenii din conducerea orașului. Consiliul local are grijă de această echipă, la fel și primarul este iubitor de sport și suporterii din Ciznădie vin de fiecare dată și sunt prezenți alături de handbaliste la meciuri de pe teren propriu. Brașovul a condus la 2 goluri de multe ori în această întâlnire, dar n-a fost de ajuns. Ieșiți la tiro și vreau să angajez în spate pivotul. Dacă luăm mingea asta, am câștigat meciul. Da? Haideți! N-a reușit Brașovul, iată, la om în plus să înscrie și a primit gol. Alex Weber l-a dat senzația în măsură soare că știe faza pe care o va face Corona. Le-a dat încredere jucătorilor sale. Vom vedea. Încă 50 de secunde la om în plus. 2 pivoți pentru Brașov. N-a venit angajarea pentru că a fost pasă greșită pentru Tătar. A scos din nou Costa. Dar al 3-lea sezon în Liga Națională. Ciznădie este la al 2-lea și timp de odină cerut de Alex Weber, aproape de o mare victorie din nou echipa sa în Liga Națională. Deja pe locul 3 Ciznădie, fără joc făcut în etapa noua. Ivana, atac, succesiv, execută un șut. Listei, hei, listei în atac, în pasiv. Bine pasiv, bine pasiv. Bine la gol! Gol! Nu pleca la gol! Dragoș Dobrescu încearcă să le încurajeze pe handbalistele Brașovului, dar nu depășesc deloc o perioadă ok în Liga Națională. Totul s-a întâmplat și de la ce a hotărât federația cu pierderea acelei partide la Masa Verde cu Cluj. Nu este o decizie definitivă momentan. Bozovici pe lângă poartă, mai sunt 90 de secunde. Se oprește cronometrul. Bozovici are nevoie de îngrijiri medicale.
Etapa viitoare, Ciznădie are un meci din nou foarte tare cu SCM Craiova. Iar Brașovul vine la București pentru partida cu Rapid. Apoi campionatul se întrerupe pentru turneul final al campionatului mondial. România într-o grupă cu Franța, Spania, Slovenia, Angola și Paraguay. Bozovici aruncă mult peste poartă. Brașovul, ca să mai spere cea, trebuie să înscrie acum foarte repede. Pe lângă poartă. Să vedem dacă a fost corner sau tampon pe brațe la Eliza Buceschi. Da, s-a dat 9 metri. Bloj. Tiron. Buceschi vine foarte bine. Keeper! Apără extraordinar Tatalovici, dar se dă 7 metri pentru că a fost împinsă jucătoarea Brașovului. Nu se mai oprește cronometrul. Da, trebuia să facă acest lucru de 5-6 secunde în spate. Burghelneagu. Apoi probabil va ieși apărarea avansată. Brașovul, dacă se fructifică, se întâmplă acest lucru. Încă 30 de secunde din partidă. Apărare 5+1. Mai Brașovul cu Timea Tătar în fața colegilor sale. Moldovan intră la faul normal. 9 metri. Gațel intră și la fault. Fragmentarea jocului este ideală pentru Băgura Ciznădie. Au ridicat mâna la prepasiv arbitrele. Bozovici din nou faultată și se termină partida. Extraordinar, victorie pentru Ciznădie și în fața Brașovului. La limită, dar nu contează. Tot 3 puncte pentru Măgura Ciznădie. Continuă surpriza din partea acestor handbaliste. 25-24 scorul pentru Măgura Ciznădie. Suporterii veniți în Ciznădie super fericiți. 9 metri. Ciznădie cu această victorie are 18 puncte în clasament, un punct în spatele Craiovei pe locul 2. În timp ce Brașovul rămâne cu 11 puncte pe locul 8. A fost marea surpriză, iată, acestei etape cu numărul 9. Reacții veți vedea la știrile DigiSport. Nu uitați, la ora 20 avem meci din Liga Campionilor între Vista Gdynia și Nyköping din Danemarca, grupa CSM-ului. Sunt Costi Prună, la revedere!